Și aș adăuga aici exact în linia gândirii dumnei sale. Un al doilea motiv care ne-a determinat să pornim această acțiune politică este chiar experiența pe care a făcut-o George cu încercarea de a obține un mandat de parlamentar în Parlamentul European. Ne-am dat seama că un independent, oricâte calități ar avea și oricât ar fi de susținut, foarte, foarte greu poate ajunge într-o structură politică și dacă ajunge, e și mai greu să se facă auzit și să-și impună punctul de vedere acolo. Dar experiența lui a fost foarte bună pentru că pe baza ei s-a constituit deja o platformă de gândire și de acțiune românească. Acum o voi invita să ia cuvântul pe domnișoara Ana Maria Cristian, care este din Galați, este stabilită la Londra, e studentă acolo și manager. Ne aduce un cuvânt din partea diasporei. O invităm. Bună ziua! Diaspora. Un cuvânt pe care inițial am vrut să-l evit. De ce? Pentru că are tot atâtea înțelesuri câte persoane se află astăzi aici și pentru că recent s-a transformat într-un cuvânt pe care îl asociez cu teama de a fi exclusă din țara mea. Totuși să evit acest cuvânt ar însemna să neg cine sunt. Eu sunt diaspora. Eu sunt o badantă din Italia. Sunt Cornel Micu, studentul român din Dolj, premiat cu aur de Regina Marii Britanii. Eu sunt, de asemenea, un culegător de căpșuni din Spania. Sunt Andra Tofan, singura elevă din Suceava, cu nota 10 la bacalaureat. Eu sunt un lucrător în construcții în Anglia. Și tot eu sunt Adelina, fetița de 2 ani și jumătate, diagnosticată cu o formă rară de cancer la ochi și care a fost nevoită să părăsească țara ca să poată trăi. Nu pot să nu iubesc diaspora, nu atunci când știu cât curaj îți trebuie să fii diaspora. La fel cum nu pot să nu iubesc România oricât de departe aș fi de ea. Diaspora nu este diaspora. Diaspora e fiecare inimă care bate românește, e România fără granițe. E o dragoste de patrie, de valori și de tradiții, în centrul cărora îmi doresc să-mi cresc copiii. Așa că vă rog, ajutați copiii români să rămână români. Chemați-ne acasă. Vă mulțumesc! Ăștia sunt tinerii noștri, mie mi-e dragi de nu mai pot, pentru că sunt foarte pragmatici, succinți, nu stau la filozofie multă, cum zice George, fac treaba. Și eu